Prietenii mei pariori, vă pup și vă urez bine ați venit pe canalul de pariuri. În spate avem mingea din Champions League. Nu știu, nu mai știu ce an, care știe să lăsați în comentarii. Jenny. Nu știu din ce an e, dar e de ceva ani, cred că de vreo 8 ani. În fine, vreau să vă dau un bilet scurt, o să înceapă grupul de pariuri din nou, într-un scurt timp, cel puțin o săptămână, însă până în săptămâna respectivă, când începe grupul, vreau să vă ofer meciurile pe care le pariez, o încălzire, ca să zic așa. Și de ce am început acum? Pentru că acum încep majoritatea campionatelor, deci avem de unde alege și avem pe cine și ce paria. Iar primul meci de astăzi, care o să înceapă peste 5 minute, adică la 4:30, din păcate n-am postat mai rapid clipul, n-am putut să fac mai rapid clipul, și anume din Germania, Cupa Germaniei, BFC Dinamo cu Stuttgart. Ei bine, acesta este meciul, BFC Dinamo cu Stuttgart. Eu m-am uitat la meciul ăsta și am zis, Dinamo victorie pe linie, Stuttgart, după cum vedeți, aiureală. Dinamo acasă o marcat și nu că o marcat, o dat minim 2 goluri, maxim 14. Stuttgart în deplasare o luat goluri în ultimele meciuri. Eu am jucat așa. Gazdele 1+, cotă 1,54. Adică Dinamo dă un gol. Manchester City. Aici m-am dus un pic la risc. Am pus Manchester City 2+. Marchează Manchester City peste 2 goluri. Nu știu, cine consideră că e la risc, simte că e la risc sau așa, puteți paria un X2. La siguranță. Un X2. Ajax PSV. Între 2 și 5 goluri. Cotă 1,32. Cotă bună. FC Argeș Rapid București. Rapid București marchează un gol. De ce? Pentru că acum a început campionatul, meciuri jucate 3. Argeșul e pe ultimele locuri, Rapidul e pe locul 3. Iar Argeș acasă a primit goluri, Rapidul în deplasare a marcat, chiar dacă n-a câștigat. Deci mergem pe Rapid, oaspeții marchează 1. Wehen cu Dortmund, chiar dacă e cota mică, ne-o ridică, 2. Și Troyes PSG, 2. Ei bine, cota totală 9, dragilor. Pui 1 milion, scoți 9, 10 lei, 90 de lei. Ăsta e biletul. V-am zis meciurile. Doamne ajută, eu nu mai apuc să pun pe Stuttgart, dar apuc restul. Îmi scade cota cu 1,50, o să am cotă vreo 6. Tot e bună. Doamne ajută, la cât mai multe pariuri câștigate, cât mai multe bilete câștigate și nu uitați, intrați pe canalul Mr. Livian Bet, canal de Instagram. Vă pup! Doamne ajută și noroc, prieteni!